Ai scos? Ai scos. Pam, pam, pam. Alea care le vezi tu la 19 kg. Ce? Cucurașul ăsta. A, merge bine de acolo. Da, am băgat tot sus. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Dați-i, cadou. La Porsche. Da. Dar nu, e soare mai mult. Da, nu, dar am zis 400 de minute. Îți dă 400 Nu, nu, da. 10 secunde, da? Sau așa. Mie aici, că dacă deocamdată, dacă a fost stâna, la un moment dat în Pârâu, nici mai știu, vedem, pe unde trecem, habar n-am. Nu mai știu. Dar unde am ieșit? Da, trebuie să faci în dreapta la un moment dat. Super! Piciorușe de... Da, da, da. Stânga. Puși bani. Asta era cărarea ta. Asta din dreapta. Pe asta veneam noi, mă. Asta, ia un pic. Aia. Aici. Pe aici e cam aceeași poveste. Aproape, da. Bine. Da, bun, noi. Da. Da, frate. Da. Ceva ore. Bine, pot fi civitate de alea, nu cazul la tine. Când se... Bă, pe aici pe dea. Cam fain. Ei, asta de trepată, acolo în față. Dar mai facem timp. Hai acolo. Da. Nu, ce-o să ducă, mă, în ore aia, când ce era, bă, n-ai ce. Vrei apă? Nu. Păi, ba da, e. Dar nu filmezi deja, oricum, nu e. Hop! Hop, așa! Băi, lăsa un pic! Ha! Stânga! Dai! Stai că vreau să prind filmare, da? Să sperăm că merge să trecem. N-am. Da, frate. Da. Prea puțin. Ia uite-te aici. Acum urcă. Bine că l-ai pus. Dacă eram în Irlanda. Exact. I killed you, man.
e filmarea perfectă. Dar e bine că am filmat, chiar ai frumos. Dar tu ai acolo mustăți la picioare. Oh, da. Era undercover. Ah. Uah. Filmăm. Frumos, elegant. Merge. Oho! Nu-i bătută. Dacă ești dintre mai tare, ești... Adică ai luat-o rău de tot, dar ai luat-o foarte bine. Deci chiar am aprins lumina mai devreme, mă bucur. Unde? Dreapta, stânga. E bine. Bă! Da. Let there be light. Gândă. Dreapta, stânga. Te fac? Hai, du-te încolo. Am văzut. Deci tot aia. Da, m-a pișcat și pe mine, dar vorba ta. Ca un țânțar. Merge? Merge. Uite bă că a mers. Da. Dar la mine nu mai mers. Ba da. Stai că... Aici este exact pentru ce sunt făcute furcile noastre. Trebuie mai la vale. Frumos. Iha! A ieșit asta pe filmare. Filmare, vezi iepurile? Filmare, îl vezi? Filmare, uite-l filmare!
Bun. Hai să prind și... Da, e bițul tău. Dacă filmare cu grand garaj, n-am mai.